Bună seara. It's a delight again to be with you, and for the last evening and earlier today, we have been talking about making choices and how important that is. Îmi pare atât de bine că sunt iarăși cu dumneavoastră. În ultimele două ocazii am discutat despre a face alegeri bune și impactul lor asupra sănătății. This evening I'd like to know how many of you have made some good choices today? Aș vrea să vă întreb, câți dintre dumneavoastră ați făcut astăzi alegeri bune? You raise your hand. Alegeri bune. I'm glad to see those hands. Sunt bucuros să văd mâinile astea. Keep up those good choices. Continuați să faceți alegeri bune. You know, we live in a world where we are tempted with many bad choices. Noi trăim într-o lume în care suntem ispitiți, tentați cu multe alegeri rele. We're faced with all kinds of food choices. Mai ales în domeniul alimentar, suntem tentați cu multe ispite. I'm not going to ask you whether you would prefer the apple or the hamburger. Nu vă întreb dacă preferați hamburgul sau mărul. But those are the kinds of choices that we are often faced with. Dar e doar un model de alegeri în fața cărora suntem puși. And we frequently make those kinds of choices based on our tastes and our desires. De regulă facem aceste alegeri bazați pe gust și pe poftă. Rather than on a principle. Și mai puțin pe principii. Or good science. Sau cunoștințe solide. Good science can help guide us in making good choices. Știința sănătoasă ne poate ajuta să facem aceste alegeri bune. It can keep us from being too rigid. Ne poate ajuta să nu fim atât de rigizi, prea rigizi. Can help us be balanced in all that we do. Să fim echilibrați în ceea ce facem. You know, many people have followed cultural traditions. Din nefericire, mulți oameni urmează tradiții culturale. There are family traditions. Tradiții de familie, cum am pomenit. And when we seek to make different choices, it can be difficult at times. Și atunci când suntem solicitați de rațiune să facem alte alegeri, ne va fi greu. Sometimes cultural and family traditions have no basis in fact. De multe ori, toate aceste opțiuni n-au nicio bază științifică. For instance, de exemplu, in some cultures, în unele culturi, it's considered not only to be appropriate but important to apply cow dung to the umbilicus of a newborn child. În unele părți ale lumii nu se socotește bine, ci chiar foarte important să adaugi băligar pe umbilicul noului născut. We say, wait a minute. Stai puțin. But there are other cultures that don't believe that a woman should take a bath for at least 4 weeks after giving childbirth. În alte culturi se consideră că este rău dacă o femeie după ce a născut timp de 4 săptămâni să facă vreo baie. We only have to go and look at different cultures and even go and look at some of the older books on health. Dacă vreți, putem lua cărți vechi de sănătate, de secole. In the previous century there was a resurgence of health reformers. În secolul trecut au fost cercetări vis-a-vis de reforma în sănătate. And many of them drew up lists of things that should and shouldn't be done. În multe aceste cărți găsim lucruri care n-ar trebui făcute sau ar trebui făcute. And they were well intentioned. Erau bine intenționate sfaturile. Today we look at some of those lists and we wonder why. Și astăzi când le cercetăm ne mirăm cum de-au putut scrie așa ceva. Because with the explosion of scientific evidence, we understand better in many cases. Pentru că odată cu explozia cunoștinței științifice, multe lucruri s-au luminat. Now we've grown in our understanding of human choice and lifestyle.
Noi începem să dobândim informații și să creștem în ceea ce privește alegerile umane și stilul de viață. In 1972, În 1972, some scientists published one of the early classic papers in this topic. oamenii de știință au început să publice documente specifice în această privință. They looked at almost 7,000 individuals for a period of 10 years. Au urmărit circa 7.000 de persoane o perioadă de 10 ani. They all lived in the same region of California, Toți trăiau în aceeași regiune californiană and they found that their choices about lifestyle had important impact on their health. și au descoperit că stilul de viață pe domeniul sănătății are un impact foarte important asupra sănătății și a speranței de viață. What did they look at? Iată care au fost They looked at criteriile lor. 7 health habits. Aveau în vedere 7 obiceiuri de sănătate. The first were people that got enough sleep, 7 to 8 hours of sleep per night. Erau oameni care urmăreau să aibă un somn adecvat de 7-8 ore pe noapte. The second was not eating between meals, Un alt principiu era să nu mănânce între mese, no snacking. nu gustări. Third was eating a good breakfast. Al treilea principiu, să fie un mic dejun mare, substanțial. That is a healthful one. Este foarte sănătos. And fourthly, they maintained their recommended weight. Și anume, al patrulea, să păstreze o greutate potrivită. Number 5, they exercised regularly. Punctul 5 privea mișcarea fizică. Number 6, they did not use tobacco. Punctul 6, nu fumat. And number 7, they were moderate or non-drinkers. Iar punctul 7, temperație sau abstinență față de alcool. Now, we recommend no use of alcohol. Noi recomandăm, conform luminii, abstinență totală We'll față de talk about alcool. that on another evening. Vom discuta despre asta într-o altă seară. They followed these people for 9 years. Timp de 9 ani au urmărit pe acești 7.000 conform what they acestor found. principii și iată ce au găsit. You can, and the blue bars represent the men and the green bars the ladies in the study. Coloana albastră reprezintă bărbații, cea verde femeile. And we start with those who had 0 to 3 of those good habits. Și am început să urmărim pe oamenii care respectau 3 din cele 7 criterii. And you can see that after 9 years, După 9 ani de zile, 20% of the men, almost 20% of the men were dead, circa 20% din oameni erau morți and 12.1% of the ladies were dead. și peste 12% decese la femei. That's when they had 0 to 3 habits. Asta în cazul în care n-au respectat decât cel mult 3 criterii. And you can see that as they developed more, as they practiced more habits, Și pe măsură ce au inclus în viață alte persoane mai multe criterii, fewer and fewer of them died. mortalitatea a scăzut. In fact, those who had all 7 of their habits, Iar cei care aveau în vedere toate cele 7 principii, men and women were almost the same, about 5% had nu died. erau mai multe decese de 5% la ambele categorii. Now, when we compare the difference between the highest and the lowest number of habits, it made almost 11 years of difference. Dacă comparăm diferența dintre cea mai joasă și cea mai înaltă eficiență în respectarea acestor criterii, descoperim aproximativ 11 ani diferență. The average age of death of those that had 6 to 7 of the good habits was 78. Media de vârstă al celor care urmăreau cele 7 principii era în jur de 78% speranța de viață. And Media the de average age of those who had 0 to 3 was 67. Iar cei care respectau cel mult 3
speranța de viață era 67 de ani în medie. Now they asked them another question as they studied them. Și pe măsură ce au studiat, au mai pus o întrebare. We're going to talk a little more about mental health on some other evenings. Într-o seară vom discuta despre sănătatea minții. But they asked these study subjects if they were happy or not. Dar întrebarea care le-au pus-o acestor subiecti a fost: sunteți fericiți sau nu? And look at what they found. Și iată ce au găsit. They found that the number dead in 9 years Că numărul celor morți în 9 ani, in the happy people was 100, între cei fericiți, numărul de decese era de 100 and in the unhappy people was 157. și din categoria oamenilor nefericiți, rata mortalității era de 157 de persoane. Our state of mind makes a big difference. Starea sufletească face o mare deosebire. So keep smiling. Vă rog, zâmbiți. You want to be happy Trebuie să fiți fericiți, să for vreți, your good health. pentru sănătatea voastră. Now, when it comes to making lifestyle choices, we are faced with all kinds of information today. Astăzi, când e vorba să facem alegeri înțelepte, suntem bombardați cu tot felul de informații. And some of you may be saying, well, I don't know about those 7 habits that we just talked about. Unii ar putea spune, nu ne pasă de cele 10 Where did those obiceiuri ideas bune. come from? De unde au provenit ele? Din ce minte? We are bombarded today with all kinds of ideas. Astăzi, media ne bombardează cu tot felul de idei. And I want to make a few suggestions to you this evening as to how you can make wise choices. Aș vrea să vă dau câteva sugestii cum să faceți alegeri bune. Number 1, Prima sugestie. we need to get the facts and weigh them. Atunci când cercetăm, când auzim, uitați-vă la fapte și cântăriți-le. People may tell you things and it doesn't make sense, and you may know better than that. Probabil că unii oameni o să vă spună lucruri care n-au sens. So use your common sense. Folosiți-vă buna judecată. Number 2, A doua recomandare. don't make decisions or choices when you're under a lot of stress. Nu luați decizii atunci când sunteți sub presiunea stresului. You ladies, don't go to the grocery store and buy food when you're under a great deal of tension. Vă rog, nu mergeți, doamnelor, la magazin să cumpărați hrană, mâncare atunci când sunteți sub stres, tulburate. And you men too, you may go buy things too. Și domnilor, faceți același lucru. Many studies have shown Multe studii au arătat people who make decisions under stress make poor choices. au arătat că oamenii care au decizii sub presiunea stresului nu iau decizii bune, ci rele. The third is that we need to be aware of the distortions that our emotional state can bring about in decision making. Trebuie să mai fim conștienți în al treilea rând că stările emoționale pot distorsiona judecata și alegerea bună. When we're angry Mânia, de exemplu, or depressed sau depresia sufletească, or even joyous, happy, sau poate chiar un surplus de bucurie, those things can all influence our decisions, toate acestea ne pot influența deciziile. often for the negative. Și de cele mai multe ori de partea negativă. I had a classmate when I was in graduate school. Când eram la liceu, am avut un coleg. Every time he got a good grade, În fiecare ocazie când lua o notă bună, and that was most of the time, și asta de cele mai multe ori se întâmpla, he celebrated with a great big ice cream. întotdeauna o sărbătorea cu o porție mare de înghețată. One day I had the courage to ask him why he didn't celebrate with an apple. L-am întrebat într-o zi, dar de ce nu sărbătorești nota bună cu un măr frumos? He said they don't taste as good. Nu e atât de gustos mărul. But even in his happy state, he wasn't making the best of decisions. Deci, iată, chiar în starea de euforie, el nu lua decizii bune.
So be aware of making decisions when you're extra happy or extra angry. Luați-vă, deci, grija să nu luați decizii atunci când sunteți prea fericiți sau deprimați. Number 4, don't assume things. Nu luați lucrurile de bune. Punctul 5. Just because sweet things taste good doesn't mean they're necessarily good for you. Doar faptul că ceva e dulce nu semnează și că e bun pentru dumneavoastră. But on the other hand, just because something doesn't appeal to your taste doesn't mean it's bad for you. Și dacă un lucru nu îți face o mare plăcere, nu semnează că e un lucru rău. Number 5, Punctul 5. we need to be aware of wishful thinking. Ar trebui să fim atenți la lucrurile de dorit. I have a friend who has had a lump on their body. Cunosc pe cineva care are o gâlmă în corp. It kept growing. What kept It kept growing, get bigger. Această tumoare creștea. I said, you need to go in and have it checked. Trebuie să te duci la medic, am spus. So he said to me, no, if I think healthy, I'll remain healthy. A zis, nu, dacă eu am să continui să cuget sănătos, o să rămân sănătos. Unfortunately, that lump did not go away. Din nefericire, tumoarea n-a mers bine. And today he's struggling with his own life. Iar acum se luptă pentru viața lui. He was wishfully thinking. Avea gânduri bune, dar... Number 6, Numărul 6. be careful of where you get your health advice. Fii atent de la cine primești sfaturile tale de sănătate. Quackery is so common today. Lucrurile acestea se întâmplă atât de des, înșelăciunile. The internet is not the best place to get good Internetul information. nu este sursa celor mai bune sfaturi. You can get all kinds of information. Există și sfaturi bune, dar și multe rele. Number 7, Punctul 7. trust in the wisdom of people who know more than you do about the subject. Ai încredere în oamenii care cunosc mai multe în domeniul acela decât tine. Make sure you're listening to balanced, wise people. Ia seamă să urmezi sfatul oamenilor echilibrați. And then number 8, Punctul 8. choose to do what you can do, Alege ceea ce stă în puterile tale, not just what you want to do. nu doar ceea ce vrei tu. Our wants and desires are often misguide us and mislead us. Multe ori dorințele noastre, ambițiile noastre pot să ne conducă greșit. They don't always reflect our true needs. Pentru că nu totdeauna dorințele reflectă și nevoile noastre. Then lastly, Și în ultimul rând, make sure you ask God for help in making your decisions. înainte de toate, nu uitați să întrebați pe Dumnezeu pentru a face alegeri bune. God loves you, each one, Dumnezeu vă iubește pe fiecare. and He cares about your health. El vă poartă de grijă și în domeniul sănătății. Seventh-day Adventists believe that health is a gift of God. Noi credem că Adventiști de ziua șaptea că sănătatea este darul lui Dumnezeu. God created us, Dumnezeu ne-a creat and He gave us the privilege of good health. și El ne dă lumină și privilegiul de a avea și de a păstra sănătatea. When you buy a new automobile, Când cumperi un automobil nou, it comes with an owner's manual. vine cu un caiet de manual. It tells you all the things you need to do to take care of it. În cartea tehnică îți arată tot ce trebuie să faci ca să-i porți de grijă, să nu se întâmple nimic. And if you do that, the chances are it'll last a long time. Și dacă respecti cartea tehnică și indicațiile, mașina va dura mult timp. And we are the same. Noi suntem la fel. God has given us an owner's manual in the Bible. Dumnezeu ne-a dat o caiet sau carte tehnică în Biblie. Jesus said Iisus a spus in John în Ioan 10:10, capitolul 10:10, am venit pentru ca voi să aveți viață și ca
voi, adică ei de care vorbea, respectiv noi, să avem viață din belșug. Recent studies have shown that even our spirituality impacts our own health. Studiile recente au arătat că chiar și spiritualitatea determină calitatea sănătății. Our relationship with God can improve our health outcomes. Relația noastră cu Dumnezeu poate să ridice nivelul sănătății. More than 3,000 years ago, Cu mai mult de 3000 de ani în urmă, the Lord told his people Dumnezeu a îndrumat poporul său in Deuteronomy 30, verse 19, în Deuteronom, capitolul 30, cu versetul 19. he said, El a spus, iau astăzi cerul și pământul martor împotriva ta, că ți-am pus înainte viața și moartea, binecuvântarea și blestemul. Acum alege viața ca tu și copiii tăi să puteți trăi. what kind of choices are you making? Ce alegeri vom face noi? Choices not only impact us, they impact others as well. Pentru că alegerile noastre nu ne impactează doar pe noi, ci și pe alții. May all of us, Fie ca toți, by the grace of God, prin harul lui Dumnezeu, seek to make right choices and healthy choices. să căutăm să facem alegeri bune și sănătoase, Choices that will have a positive impact on our lives and others for eternity. alegeri care să aibă impact pentru noi și binele celor dragi. Now, how many of you this evening are willing and desire to live life to the full by making good choices? Câți dintre noi, cei prezenți, doresc în seara aceasta să facă alegeri bune pentru o viață împlinită? Wonderful. Minunat! We'll look forward to seeing you tomorrow evening. Vom continua mâine.